Anul acesta marcăm un moment istoric pentru România. Este primul an când, pe data de 16 mai, sărbătorim Ziua Națională a Libertății Religioase și a contribuției cultelor la viața societății românești. Stabilirea prin lege a unei astfel de zile nu evidențiază doar importanța libertății religioase. Ea reafirmă inclusiv un adevăr profund. Credința și comunitățile religioase au un rol esențial în viața oamenilor și în binele societății. De-a lungul istoriei, credința creștină a oferit oamenilor speranță și direcție în vremuri tulburi, repere în perioade incerte și valori fundamentale pentru sănătatea morală, dezvoltarea și echilibrul unei societăți. După cum știm, spațiul public nu este neutru din punct de vedere moral. El reflectă și modelează valorile unei comunități. Iar atunci când credința creștină se retrage la marginea vieții publice, societatea riscă să devină tot mai confuză și instabilă. Când omul își pierde reperele morale, se pierde și esența responsabilității față de ceilalți, față de adevăr și față de binele comun. De aceea, libertatea religioasă este foarte importantă, pentru că ea nu privește doar dreptul persoanei de a avea, de a adopta o anumită credință, ci și dreptul de a o manifesta, individual sau colectiv, în public sau în particular. Credința creștină nu izolează omul de societate, ci îl motivează să ofere speranță, direcție și să contribuie la binele comun. Această libertate trebuie asumată, trebuie prețuită și trebuie apărată. În multe locuri din lume, oamenii sunt încă persecutați sau marginalizați pentru credința lor. Iar uneori, chiar și în societățile democratice, drepturi precum libertatea religioasă sau libertatea de conștiință sunt puse la încercare. De aceea, această zi este și un apel la responsabilitate și implicare. Este un îndemn pentru fiecare creștin să își trăiască credința cu demnitate și responsabilitate față de direcția și binele societății. Libertatea religioasă oferă creștinilor inclusiv spațiu pentru a contribui la direcția morală și valorică a societății. Iar credința creștină oferă resurse în acest sens și responsabilizează față de viața și binele societății. Ea ne cheamă să trăim adevărul cu demnitate și să-l exprimăm cu înțelepciune și curaj. Această zi este un prilej să ne cunoaștem mai bine drepturile și libertățile pe care le avem și să fim pregătiți să le exercităm cu responsabilitate și asumare. Libertatea religioasă nu se păstrează doar prin legi și instituții. Ea se păstrează și prin oameni curajoși, implicați și conștienți de identitatea lor. Prin oameni care aleg să aducă lumină acolo unde se instalează confuzia. Prin creștini care au curajul să afirme adevărul atunci când acesta este relativizat. Prin oameni care aduc claritate într-o societate tot mai dezorientată. Prin comunități care continuă să trăiască și să apere valori tot mai contestate. Și prin oameni care nu se rușinează să-și trăiască public credința și valorile. În această zi vă încurajăm să prețuiți libertatea pe care o avem și să o valorificăm contribuind activ la binele acestei societăți.